și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să vă arăt, mi-am dat rebirth-ul nou, deci stați un pic. Eu sunt aici singur momentan. Eu eram până la asta, să vă arăt unde eram eu. Eram aici. Pentru că asta s-a întâmplat. Wow, nu știam că pot să dau one shot la boss. Asta cu Mateo. N-am nicio șansă cu Mateo. Tu dai mine, dacă tu dai în mine, eu am cea mai OP secretă din joc. Și o să giftesc astea 18 crates. Căpșunică dulce, fain. Așa. Bun. Dar unde sunt bicicletera? Girafa celestere. Mi-au nascut de mult level fac. Ce frumos. Te iubesc, jocule. Ce-i asta? Pa! Da, Mateo. Faci tu, Mateo. Pa, Mateo. Pa, Garfield, pa, Mateo, pa, nu știu cine. Își dă rebirth. Cine vrea să-și dea rebirth la mine? Am mușchi. Și eu sunt periculos. Bă, ce ziceți? Să deschid? Hai să deschid. Ok, nu aveam. Balerina la. Ia uitați care e cel 3%. Da? Uitați-vă. Am 3%. Cerim. Mă duc. Te caci pe mine. Așa. Pa! Tractorul. Mastordone telepiedone. Ești cum se numește era asta? Haide, nu. 3. Crei-tul tău că tu pe tine nu te-am. Eu oare mă întreb care a fost strawberry elef. Îmi dă și unde strawberry. În secunda asta de față, nu mă refer la strawberry elephant. Mă gândesc la altceva, o prostie. Să nu fi pinguino, pa, ne ducem înapoi de la cicletera mea. Wow, ne ducem așa, la tralalelo ocean. Totosa. Bă, dar așa de nesimțit să fii, mă. Mă, dar chiar așa de nesimțit.
Bă, ce e aia? Stai să mă duc. Imediat. Ce e asta? Create party. What? Sigma. Alo? Roblox? Uite că mă bag. Voi nu știți cât e ora când filmezi acest clip. Oh, nu. Oh. Play again. Păi da, pot să fac asta la creatori. Oh my god. Bă, să-i spună cineva lui creatorul jocului să scoată metoda asta. Că e prea OP, să știți. Și... Stați, am uitat să portesc ăsta. Bună. Pa. La podea. Pa. Easy, bă, easy. S-Y. Easy. Perfect. De ce? 7, 6, 5, 4, 3, 1. Viva Pachu, Mahari Pachu, Harra Pachi Pachu, Keliki Pachu Pachu, Hash Palikachu, Sabari Pachu Bachui, Hash Kalakai, Flita by Dui, Shai Clay Dui. Gata, hai să dăm return to lobby. Ne-a băgat înapoi. Deci avem 3 creatori, cred. Stați un pic să vedem. Câte creatori avem. Aici ce rad la asta? Misiune de Jupitera. Hai că deschid 2 și unul păstrez la final. Cum ar fi să-mi pice? Nu. Bă, era ceva. Hai să vedem ce-mi pică din astea 4. Astea le deschid. Da, prost. Haideți să mergem înapoi. Nu, mă, că îi bat pe ăștia toți.
culcat. Play again. Să-mi simplu și o lecție. Și asta m-a revenit unul și hotspot. No, my home don't need us. No, my home. Ok, și pe final de video le deschidem pe toate. Ok, sunteți gata? 3, 2, 1 și... N-am mai avut răbdare, le-am deschis prea rapid. Și... prostii. Sper că ați apăsat pe butonul de like.